Îl invităm în fața noastră pe Victor. 1, 2 și 3. S-a prezentat. Da, am venit. Aștepta scrisoare de înștiințare. Este la curent pentru ce l-am invitat. Eu am spus câte ceva. Ia, am Mm, anunțat. mhm. Ne Îl permite mai să, anunț, au un fel de canal între ei. mhm. Ne permite să lucrăm astăzi din numele Lui, pentru El, Depinde ce vrem să facem, zice el. să efectuăm o purificare. Dacă dorește, pe deschid la 3 un ecran în fața lui. 1, 2 și 3. Proiectezi pe acest ecran sesiune de purificare pentru ambele fici. 1, 2 și 3. Ok, le analizează. Chiar le analizează așa în profunzime. Zice că este interesant ceea ce facem. Da, vrea și el să afle ce aptitudine are, cum se lucrează, cum se detașează. Da, cum să curățe, practic. Acum să uită să vadă ce are de curățat. Mhm. Ne poate spune ce are de curățat? Gândurile, ideile, percepțiile, ce vine de la familie. Are și un portal, punte cu altă viață. Are și contractul karmatic, care îl ține la distanță. Cu cine este contractul? El nu știe, zice că nu știe, și vine informația că cu doi apuni. Mhm. Care e decizia lui? Ne permite? Da, ne permite, dar are o oarecare reticență față de soție. Mm. Se teme să nu-l judece pentru alegerile făcute. Întrebăm pe Caterina. Îl judecă pentru alegerile, chiar și dacă au fost. Nu, Nu, noi întrebăm pe Ecaterina Partea subliminală. partea subliminală. Ce răspunde? L-au certat de câteva ori și mai dat câteva bice Mhm. în energetic. Dar el socoate că a făcut-o de bunăvoie sau a fost influențat și nu a știut despre asta, că a fost influențat de cineva. Cumva, în urma tuturor analizelor, constată că a fost ea sub influența mai mulți factori, împinsă de situație. Era înainte naș în karmă, și el încă mai este în contract. Și cumva și influența să simt o anumită presiune, tensiune din program, din tot ce îi înconjoară. Vreau să zic că decizia lui este da, Da. vrea să ne arate și nouă să citească din acest contract cu cine este încheiat și care sunt condițiile, care sunt punctele contractului. Ok, te-au întrebat cum să facă, tu i-ai zis că pur și simplu îl chemi, Da, și a venit ca un fel, tot așa, ca un fel de tabletă,
Și citește contractul de încarnare, prețuirea materială, înlocuirea datoriilor karmice, vătămare corporală, înțelegere gratificată, proiecții astrale, protecție divină, sacrificii, dor, arteri de karmă, pierdere materială, învoială pe suflet, iarăși datorii karmice, mai multe, cu mai multe persoane, un fel de program de sclavie să lucrezi pentru alții. Este, Și sunt și pagini care goale, necompletate, dar numerotate. se mai completează pe parcurs Da, așa a fost înțelegerea. și le Am un complect, oarecare discernământ pe care îl pun în aplicare, zice el. aceste puncte le completează el sau le completează cel cu care a format contractul de încarnare? Nu înțeleg ce zici, nu e mutual, zice el. Nu e așa și pentru voi? Nu. Cum, voi nu aveți contracte? Uh, Dorește să-i dau careva informații? Da, nu știu ce să zic, zice el. Formez o sferă energetică din vibrația sursă primordiale, 1, 2 și 3. O informez cu informația referitor la contract de încarnare și nu numai. Tot ce reprezintă încarnarea pe pământ, în matrice, 1, 2 și 3, o informez, 1, 2, 3 și eu ofer 1, 2 și 3. Ok, o răsfoiește. Înțelege, ascultă, integrează, salvează niște notiții. Zice, da, deci voi nu aveți. Vedi de portale, informația, vedi modelarea materiei, vedi cine sunt demonii și cine sunt îngerii, vedi înțelegerile nebenefice și tu de acolo îi zici că vezi și energia extrasă cumva. Ce înseamnă datoriile? Se uită, vede mecanismul karmei, vede cumva toate, se ridică ca să vadă imaginea de ansamblu și vede toată karma de sus ca o pânză care leagă pe toată lumea și provoacă certuri, conflicte și înălțări, adică vede cumva cât de mult te pot duce pe plus și pe minus în plasă karmatică. Cum într-o viață te poți ilumina, în alta poți fi jos de tot, fragmentat. Ok, îți înapoiază. O poate Au citit-o. păstra, o poate păstra, poate integra. Ok, îți mulțumești, mai are de permutat mai îndată, cumva după, ca informații în timpul liber de citit. Dorește să vizualizeze cum ar fi fost linia lui temporară sau încarnarea lui în această viață, dacă ar fi luat doar el o decizie de încarnare fără a semna un contract de încarnare cu cineva din entități. Nu prea știu ce să zic, nu mă lasă aceștia. Cumva
din cauza că acum i s-a adus un anumit grad de conștientizare, dinăuntru lui vin tot felul de forțe nebenefice care Mhm. încearcă să-l oprească. Refuzuri, neacceptare, iluzii, strigăte după ajutor, Chiar și mai multe acum, punți. chiar și acum, dacă când a făcut cunoștință ce înseamnă contractul de încarnare, își dorește să aibă acest contract sau vrea să-l rezilieze. În momentul de față zici că nu, iarăși, nu înțeleg ce zici. Bine, mergem la 3 până la momentul, în momentul preîncarnat din această încarnare, 1, 2 și 3, cum îl vezi pe Victor? Cumva văd în spirit, analizând de după o sticlă pe mama lui cum îl ține în brațe, mm, cum s-ar încarna. Vede de după o sticlă scene din viața lui. Mhm. Sunt Ai deja, condus de este deja cineva. informat despre ce alegeri trebuie să se efectueze? Da, e ca și cum ar avea alături un partener, nu un partener, nu, un agent care îl sfătuiește ce să cumpere, știi, parcă ar fi la cumpărături, ce să adauge. Mhm, mhm, Și el a spus că vrea asta, vrea cu tare, mhm. și tot îi se mai recomanda, dar dacă faci asta, nu vrei să-și plătești acum datoria. Cealaltă, dar dacă aduci persoana asta, iar să creează situația asta și ai putea scăpa de lucrul ăsta, îi se făceau opțiuni așa ca super opțiune de servicii. Regresăm la un moment când se află singur. 1, 2 și 3. Este așa un moment. Da, după ce a ieșit din cealaltă viață, e singur, dar e trist, e în căutare, e stor de viață, e nemotivat, Este cu el așteaptă să-i se dea o sentință. o sentință. Are emoții negative, multe, Mm, Înțelese, lucruri neînțelese are. lucruri Ca și neînțeles. cum isolat toate fructele lui, tot ce avea, vibrații, l-a analizat de către altcineva și el acum trebuie să aștepte, să vadă ce decide. Ne prezentăm cine suntem, pot să-i ofer informații care să-l poată îndruma, ajuta, să Ok, iasă din se starea care sperie. se află. Să sperie oarecum că știi că n-ar trebui să fie nimeni aici, dar să recunoaște pe el cel din Mhm, viitor cumva. Vede că se duce informația de la noi către el că e un fel de viitor, că deja au făcut niște alegeri, ceea ce îl ușurează pe el, dar mhm. tot spune cumva că nu avem ce căuta aici, să uită de jur împrejur, să nu, se teme să nu vină ceilalți, să nu fie el condamnat pe urmă. Spune că înghețăm spațiul și timpul la 3, 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care spală toate amprentele negative din acea încarnare din care a ieșit și îl energetizează la maximum. 1, 2 și 3. Se simte bine, ca și cum ar primi un masaj bun. Mhm. Acum îi ofer informația care o socot pentru el foarte utilă despre încarnare, despre experiența pe care o poate efectua pe Pământ, despre entitățile care tot timpul
își doresc să iei sub control totul și despre cine este el, despre dreptul lui, despre liberul arbitru, așa. Cum primește el informația asta? O citește, o înțelege, ok, zice bine punctat la anumite lucruri, parcă ai pus și pozi în revista Mhm. asta cu anumite evenimente și fapte, lucruri mai sângeroase, de joasă vibrație, ce o să urmeze. Zice că nu-i place acele lucruri, nu-i place consumul energetic, nu-i place că el nu e în stare, de exemplu, acum să aibă grijă de el, că trebuie să apeleze cumva soția. Că o cumva vede ca și cum o luat-o pe derivă. Ok, ce spunem ce e de făcut. Să iei deciziile lui. Cum își dorește încarnarea să fie, dacă este dispus să nu mai încheie un contract de încarnare cu nimeni. Dreaptă, justă, zice. Dar parcă n-ar ști cum să facă singur. Are prea puțină informație pentru asta. Deci nu, aici mi-ai zis să intru pur și simplu, gen să intre, Mhm. să nu mai facă. Deci na, hai să încerc așa. Bine, își poate sincroniza toată informația pe linia lui temporală, 1, 2 și 3. Ne întoarcem la 3 în aici și acum, 1, 2 și 3. Mai are Victor cel contract de încarnare. Nu. Știi ce mai apare? Mai apare doar câteva însemnări din, așa, luminițe, uh, pe aici, pe acolo, ca dintr-un contract colectiv Mhm, de spălare a păcatelor, gen de mhm, neam, din mhm, cauza ramurilor mhm. și neamurilor. Acorduri selective date de cumpărare, împărțire. Ok. Este satisfăcut de schimbările care s-au efectuat? Parțial. Știi că poate fi îmbunătățite. Da. Pentru asta și întreb, își dorește mai departe să efectuăm purificarea? Da, lucrăm bine, zice. Da. Bine. Acum, la 3, ne mărim nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil pentru noi și și mergem într-un spațiu care este prielnic pentru a continua purificarea de astăzi dedicată lui Victor. 1, 2 și 3. În afara Unde? Matrixului. În afara matrixului. Minunat. Ce nivel este? 5.8 aici. Mhm. Minunat. Acum scanăm mai întâi frecvențele reprezentanților lumilor întunecate inferioare din spațiul energetic. 1, 2 și 3. Ok. 4 dracoreptilieni cu coadă de reptilă. Așa vine informația care vine, știi cozi. Îi vizualizează Parțial, picioarele, partea de jos. partea din jos. Mhm. Sus se ascunde. Au niște pelerine, cumva. Și din cauza că și ei, la rând, au anumite, nu, chakre,
energii joase care le intră prin corp și împământăniți, nu prea pot să se ocupe de partea respectivă. Așa aici, ca un detaliu extra, de asta cumva se zicea în popor că o să se uite la picioare să vadă cine este, fiindcă sunt niște energii de vină la ei. Nu pot să schimbe chiar totul în percepție, știi, că nu încearcă să le facă control mind la oameni. La 3, toate iluziile cad, toate măștile cad, 1, 2 și 3. Acum îi vizualizează clar, Da, îi vede. își amintește de ei când s-a format aceste punți de legătură, în ce împrejurări, Da, au care tot au felul fost de energii, ca și stările. cum sunt copii, fii, frați ai lui din alte vieți, o co-creat din nenumărate ori. Mhm. Aducem lumină pentru conștientizarea împreună cu toată informația legată de aceste legături, contracte, cum este tot observat, totul este în focusul atenției lui. S-a declanșat procesul de conștientizare pe această frecvență. Da, iară citește acum. Mhm. Ai zice la unul să dispară, la unul stai aici cât iau la rost. Din caiet mai apar și niște imantide micuțe, Mhm. agenți de lor care îl opera în el. Ok, aș vede corpul foarte plin de urme, de amprente de-a lor, fiindcă una dintre mantide a început să urce pe el. Îi vrea să-i se urce la cap. Um, o luat-o cineva și a mâncat-o. El a luat-o și a mâncat-o. Era necesar pentru conștientizare. Au vrut să vadă din ce frecvenție e făcută. O scuipă. Mhm. Ce nu percepe ochiul și urechea, percepe limba, probabil, da? Da, celelalte simțuri. Mhm. Digestiv. Bine, aici deși e energetic. Vizualizează tot când, care a fost starea lui. Da, De văd că part... ei de fapt sunt îmbrăcat în niște frecvențe de frați și compatrioți și tot bărbați în general, dar Mhm. doar ca să îl îmbuneze, ascunde cine să cu adevărat. Îl zice la judecată cu ei. Este important să conștientizeze, nu este important să judece, adică deciziile sunt ale lui. Păi mi-a luat atâta energie, zice. Îți poți reîntoarce toată energia. Și asta e tot o judecată. Zice el. Cumva o decizie. Decizia este o judecată. Păi, să spunem, a judeca, asta a conștientiza, dar echivalăm cuvintele, nu doar acuzăm, doar judecăm, conștientizăm. Nu, el vrea să facă dreptate. Să iei ce e a lui. Și poate întoarce tot ce a lui, tot este purificat, doar cu energiile, își întoarce doar energiile lui și informația lui. Ok, o
bea, ca și cum ar bea-o cu paiul, dar o mai scumpă, scuipă alătucuria amară. La 3, Ai, formezi un filtru din materia surse primordiale, 1, 2 și 3. Poate trece toate energiile lui în acest filtru, ca să nu fie amară, să fie doar așa cum este a lui energie, plăcută, proprie. Bine. da, așa luat-o. Mhm. Conștientizarea s-a finalizat. În sens că să dispară aceștia, nu. Din ce cauză? Este ceva Nu vrea să le dea drumul, vrea să-i măcelărească. el conștientizează că aceasta va duce, va forma noduri karmice. Deci nu există așa ceva. Nu Acum, după ce o există. citit. Nu există, dar îl menține pe el în vibrații joase. Nu e revoltat, zice că dacă trimiți în sursă, tot reformatare este. Da. Vrei să-i trimiți în sursă? Și atunci, cumva întreabă care e diferența, fiindcă el tot ce se referă vrea să-i selecționeze, să-i taie și să îi trimită în Păi îi sursă. poți trimite așa, întregi. Nu este nevoie să-i tai. Te deschizi la 3 un portal direct spre sursă, 1, 2 și 3, cu intenție îi îndrept spre sursă, 1, 2 și 3, au plecat. Au luat ceva la subsoară el. Uh, ok, au luat niște memoaruri, părți din ăștia, ca să le pună cumva la intrare, să anunțe pe alții să nu intre. Ceea ce și-a păstrat nu-l poate afecta, nu poate Zice că crea. nu știe, nu are relevanță, zice. Ceea ce-a păstrat nu Ochi poate, pentru ochi, dinte pentru dinte, zice. se poate forma o punte prin aceste bucăți de-a lor și pot reveni aceleași contracte. Le dau voie, nu le permit. Zice, cumva, el pricepe ce zici tu, face o replică a ceea ce a păstrat, ca matriță energetică, așa. Zice, na, nu țin ale lor, de asta nu am nevoie, dar replica respectivă Da, informația doar. o pune, Mhm. o pune cumva la intrare. Bine. Ne deconectăm atât de această frecvență, 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvențele tuturor dezincarnaților care s-au menținut în câmpul lui Victor. 1, 2 și 3. Există ceva Da, mulți părți. soldați, Mhm. familie, pierderi, suferință, ai cu vreo 40.000 legat. Aducem lumină pentru conștientizarea lui, informându-l despre tot, în ce împrejurări s-au făcut aceste punți de legătură, care sunt consecințele acestor legături, 1, 2 și 3. El le știe, le vedea, le simțea. Mhm. Era luat discernământul câteodată,
Suferea împreună cu toți. Simțea, de exemplu, de pe anumite vase scufundate, unde a Mhm. fost și el, încă de pe fundul mării a oceanilor, o anumită vibrație care venea, simțea legături cu acele morminte, incendii, case, păduri, războaie, tot așa, el le vede. Poate păstra informația, dar nu trebuie să fie atașat, că bilateral este. Ok, vede cumva că dacă se trimite lumină pe aspectele alea, ei înțeleg și nu mai suferă oamenii aceia. Și trece așa o rază de lumină, cumva vede cum raza aia de lumină trece, a Mhm. început procesul. Acum este undeva la, mai trebuie să fie 80%. Nu, și se duce lumina asta peste tot Da, și minunat. apar în locul oamenilor și floricele și tot felul Mhm. de scântei. Să se conecteze, fiindcă bilateral este suferință bilaterală, atât pierderi de energie din partea lui, cât și aceste atașări îi mențin pe acei oameni care trebuie să meargă în sferele lor și au Ok, lor experimente. peste 40%, 35, 25. Ok, s-a făcut 0. Le Minunat. dau drumul, zice. Mhm. Minunat. Ne deconectăm și de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor lovitorilor de magie neagră din câmpul lui Victor. 1, 2, 3, care sunt... Are 8 ani în junghiere, o să vă și sacrificat. Și în viața asta avea un fel de sacrificiu pe el înainte. Așa. Aducem și aici lumină. Păi toată informația este deschisă pentru a conștientiza în ce momente s-au efectuat lovituri, care au fost starea lui de conștiință, care a fost starea lui emoțională, cine au Ah, profitat și profită până acum. ok, vede lucrul ăsta. Până și Iulius Cezar a profitat de Hmm, energia lui. Au fost în oastea lui, probabil. Da, și este un program din junghiere stabilit în egregoare comune. Vizualizează de asemenea dacă a efectuat și el careva trimiteri de energii cu intenție grea, de vid, de furie, de De mai neștiință. multe ori, încă nu a fost mai ales înspăimântat, îngrijorat, înlemnit. Mhm. Conștient sau inconștient. Deci Acum conștient nu le faci. le conștientizează pe toate. Vede cumva că starea asta de conștientizare presupune cam și detașare, Da, să detașare. nu fii perturbat de tot felul de energii Să nu te sub conectezi la influență. acele Da, frecvențe care sunt, te pun în dependență, te pun... nu, de văzut el vede, ia notițe Mhm. și pe rând se detașează. Minunat. Le arde din câmpul lui. Avea și inițiere întuneric făcute cumva că vă sacrificat zeilor și așa mai departe. De aici foarte multă suferință lăuntrică, lanțuri. Oarecum din cauza asta are și anumite probleme de sănătate, e legat. Observă, are
în această încarnare asupra lui careva manipulări magice, Parțiale active. parțial active. Cine este Mhm. autorul acestor magii asupra lui? Este marele șef, Iahve, Iahve. nu este marele șef. Mhm. Se prezinte să-și ia toată magie care a fost depistată la 3, 1, 2 și 3. Ok, întreabă ce dorim. Magiile le extragi pe toate, plasate. Ce zice cine ești tu, mie să-mi ordoni. Se uită asupra lui Victor, vede că s-au lucrat, nu mai are anumite stări de la început Mhm. și cam supărat. Își ia oarecum, Este voința lui Victor. da, tocmai din cauza că înțelege asta, Mhm. își ia anumite lucruri înapoi, Nu anumite, prezentat în față. toate sunt care sunt cu energiile lui, cu amprenta lui. Nu, el zice că revine. Că atâta e de ajuns, restul ocupați-vă voi, zice. O să revii pentru ceva mai grav, se extrage. De ce trebuie să știi tu? Păi Zice știu, el. mi-ai dat de știri acum, ce ai gândit. Bine, poate pleca la 3, 1, 2 și 3. Victor continuă să facă cunoștințe cu toate informația. Ok, se mai scanează, îi mai își dă Mhm, ștreanguri de pe la gât. mhm. Își dă tot felul de inele jos. Se dezbracă de tot felul de haine. Își dă Haine cu aripi programe, nu? jos. Mhm. Daruri cu surprize. Nu. Le dă foc acum la toate. Da. Procentul este de conștientizare 100. Ok. Atașament de picioare lumești 98 cumva. Mhm. Atașament pe suferință. Îl scoate din inima. Ok, îl decrează. Să face să trăiască. Minunat. Minunat. La 3 ne deconectăm și de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvențe tuturor chipurilor, implanturi, convertoare de energie, de la oricare nivel. Începând cu ADN, celular, energetic, 1, 2 și 3. Ok, în inima. Are un fel de ceas și la mână. Are niște blocaje energetică în spate ce îl țin. La cap are. Gândirea e lui pe ceea ce vorbește, cum se mișcă. Are o anumită hibridizare cu niște insectoizi. Așa, iluminăm toată starea lui pentru conștientizare, aducând toată informația legată de aceste chipuri, implanturi 1, 2 și 3. Observă când au fost efectuate, în ce stare era, de ce a luat așa decizie, ce a permis, de De cine a dormire, fost de suferință, influențat, cine a profitat. de Dumnezeu. Arhone, paraziți astrale, au profetat.
Persoanele din jur au profitat, zice, pământul însuși parcă a complotat, pe toți îi vedea care pe niște dușmani, prin urmare toată energia se ducea peste tot, numai la el nu, toate simțurile erau amorțite. Unde nu a avut curaj, și-a căpătat curaj, să convertoare cumva curaj, necuraj, Mhm. acționează, nu acționează, stai, fugi, rămâi, înghite, taci, pleacă capul, depune ouă. Nu, le și vede, dar le și simte în momentul de față, îl doare capul. Mhm. Extrage toată informația pentru conștientizare, Ok, o pune în fața lui, totul de la cap, își dă repede, e oarecum speriat, ca și cum ar avea ceva foarte gros pe el, așa, scârbos. mhm, murdar. Ok, se dezbracă tot. Și din urechi, și din ochi, și din gât, și din piept, tot ceas. Pentru ce îi servea Ok, acest ceas? planificarea morții, încetarea inimii. Chiar așa. Da. Nu, le are pe toate în față. Importantă să extragă toată informația pentru conștientizare, care Îmi sunt zice, vrei să capăt ciudă sau chiar să o citești pe toată? pe Nu toată. poți să o ard. Nu, fiindcă dacă nu vei citi pe toată, vei trece nenumărate ori prin această stare, situație. Dar conștientizarea totală va duce la eliberare, la purificare. Vei ști să apreciezi în oricare situație cine și ce vrea de la tine. Ok, înțelege forma de discernământ căpătată pe urmă. Înțelege cumva subtilitatea. Fiecare frecvență o simte așa ca pe o felie, știi? Da, ce zici bine, cu detașare le citește pe toate, ia datele și zice, na, de gunoaiele astea n-am nevoie. Procesul de conștientizare este de 100%. El, da, dar gunoaiele nu dispar. Știi care este algoritmul? Poate deschide un portal de dezintegrare spre sursa primordială și prin intenții le poate îndrepta în acest portal. Poate efectua la 3, 1, 2 și 3. Da, ok. Numai că o strâns cu farașul, o luat în faraș, o deschis portalul și în momentul în care, cu sursa, s-a deschis și un alt portal pe o insulă foarte frumoasă, cu cabane din alea de stuf. Îi zice că e o stare de bine. Pentru cine este această insulă? Deci pentru mine și soția mea. Și ne ducem în concediu la sfârșit. Un portal de experimentare. Bine. La 3 ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor entităților parazite astrale fără inteligență din
câmpul energetic al lui Victor, 1, 2 și 3. Ce ființe Niște sau cui? chestii pe păr și în inimă ca frici. Da, vede și el ce. Și zice că asta mă mânca, cumva ca și cum îl mănâncă înăuntru. Uh, De acum știi ce trebuie să facă. ok, ia un aspirator și se aspiră. Odată Uh, cu aspirarea merge și conștientizarea. deci Când ce că mi-a s-a... fost teamă în somn, gândurile mele, obiceiurile mele proaste, zice, de cu seară. Ah, și faptul că TV-ul eu a fost s-a aprins sau Mhm. anumite gânduri menținute noaptea l-a pus pe altă vibrație. A zice că știe asta, că înțelege asta. Și până, de exemplu, și vizitarea altor lumi, fiindcă el mai călătorește astral, trecerea din dimensiuni te încleiește. Și cumva ceva delicios pentru unele muști. Mhm. Ok, se aspiră tot. Ok, înțelege cumva că ce ar trebui să facă dinăuntru în afară să se umfle cu lumină de fiecare dată când trece. Uh, își face el o programare. Dacă a conștientizat tot, ne deconectăm de la această frecvență, 1, Dai 2 și zero. 3. Acum scanăm frecvența tuturor egregoarelor, conștiința colective, semnul de control și mai departe, din orice matrice, orice dimensiune, 1, 2, 3. Ok, Grigor de Grij, fapte și acțiuni. Uh, politic, războaie, spitale, dar și la conștiința colectivă. Uh, de pe mamă, de pe tată, familie. Avea și mai înainte mai multe și religioase și toate Mhm. deschise. Unii se conecta, rămânea conectat. Cum conștientizează Unii că toate egregoarele îi scurgeau energia. vede că era condută vino, că lua ei niște informații, dar dădea energie. Informațiile de obicei îl țineau în buclă, în griji, dar era și când era pe frecvența de a rezolva, și gestiona imediat. Dar cu cât rămâne mai mult în buclă, cu atât îți dă mai multă energie. În ce nu-mi trebuie așa ceva? Ok, oprește la conștiința colectivă. La fiecare are parcă un buton de stop. Așa apasă butonul de stop. Până a rămas la cel de familie și griji. Până și de mâncare. Tot este conectat la ceva. Toate conectările îl lipsește de energie. Nu neapărat să conecteze la egregor pentru a fi cu cei dragi alături sau de le-a purta grija. Ok, el cumva intuiește că dinăuntru în afară uh, se extinde cu lumina și că ar trebui să se conecteze în felul ăsta. Să canalizeze voința, intenția lui, înțelegerea. Ok, cumva încearcă să facă așa, să nu mai fie influențe. Așa. S-a produs conștientizarea pe deplin pe această frecvență. Da, Minunat.
La 3 ne deconectăm de această frecvență, 1, 2 și 3. Cum scanăm frecvența tuturor nodurilor karmice din câmpul lui energetic, 1, 2 și 3. Nu, 0, zice că totul le-am lăsat, totul le-am tăiat. Mhm. Minunat, minunat. Programul karmic este un program a matricei. Ne Da. deconectăm de această frecvență la 3, 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor contractelor, înțelegerilor, promisiunilor, atât conștiente cât și neconștiente, semnate sau verbalizate, 1, 2 și 3. Ok, iasă la suprafață mai multe bule. Sunt promisiuni, ca și cum ar răgăi sau ceva de genul și ies Mhm, voci, promisiuni mhm, mhm. copiilor pe care le-a dat, așa din alte vieți, înțelegeri cu ei. Cum să uită după contracte cu entități, deci le-am ars mai înainte pe toate, Mhm. Important e conștientizarea de plină să fie, atunci nu vor mai fi semnate contracte sau mai are pe brațe, ca niște tatuaje de lumină, uh, lucruri care, informații de care să-și amintească, să țină cont. informații poate să aibă. Știi, ca niște fițuici. Mhm. Ca să Cu poată să dea pace, copia la examen, da? da, scurtături. Bine, conștientizarea este de 100%. Ok, am scanat acum să văd vibrație dacă e Mhm. benefic. Nu ar fi neapărat benefic din cauza că cumva e și o frecvență pe care el uită. Acum îi vine informația cine i-a insuflat această idee. Un înger acum câțiva câteva Acum, veți. da, acum îi vine conștientizarea, care a fost scopul. Scopul a fost nu al lui personal, dar al cerui așa numit înger. Da, să înlocuiască matricea, Mhm. înțelegerile. Ok, le dă jos. Minunat, minunat. Le calcă. Ok. Așa. Ne deconectăm de această frecvență la 3, 1, 2 și 3. Acum în ansamblu mai scanăm tot spectrul frecvențional al lui Victor, 1, 2 și 3. Ce mai este Ok, deci ascuns? entități nu. Contracte nu. Descarnări nu. Descarnați. Paraziți astral nu. Așa, la Carmen nu. Dar este ceva în aer ca și cum ar trebui să stabilească un curs, ca și cum ce să se întâmple de acum. Stă în aer, așa, stau în aer niște legături, s-ar forma pe noile vibrații de la sine. Aceste nelămuriri pot avea loc în sursa primordială sau este Nu, necesar dar tu trebuie acum? să le dai o intenție Mhm. spre binele lui Suprem. Deschidem toată informația legată de aceste nelămuriri, 1, 2 și 3. Victor vizualizează
Da, cumva că, de exemplu, se permută înțelegerile neamului într-un anumit fel din cauza detașării lui Mhm, și se creează pe viitor, ca și cum energia asta ar sări peste el acum, se conectează la alte nu, branșe, crengi mai încolo. mhm, mhm. Oricum, nu-l arborii genealogici îl mai interesează a lui Nu, legăturile, atunci de ce are griji că îi trebuie la alt să se branșeze la alte ramuri? că nu tăiați legăturile. Le poate tăia acum toate legăturile. Uite, chem în fața lui toți arborii genealogici care au mai păstrat legăturile. 1, 2 și 3. Cu mulți, foarte mulți. Ok, au o drujbă și le tai pe toate. Mhm. Nu, mare de tăiat, mult, acum o pădure întreagă. Mai are 15%. Mhm. 5, 1. Ok, o tăiat. Mhm. Minunat. A conștientizat pe deplin. Zice că dacă mi-au energia, o să-mi iau și amprenta și Evident, existența, evident. Toate energiile tale dar mie mi-a plăcut să co-creez acolo. Zice el. poți cocrea cu oricine, dar nu este necesar să te atașezi. Oricare atașare este consum de energie, este pierdere de energie. Contemplează acum dacă se încarnezi sau nu, dacă îi folosești sau nu. Mhm. Zice că parcă m-aș mai scufunda câteva vieți. Ok, o făcut cumva curat selecție între copaci și a oprit câțiva copaci Pentru care vrea orice să negocieze, eventualitate, zice. da? Da, să mai vină în ei. Bine, este decizia lui. Așa. Acum, în această puritate, urcăm împreună spre sursa primordială. 1, 2 și 3. Suntem în sursa primordială. Acum, invoc din toate lumele, toate timpuri, toate formele, existențele, toate părțile sufletului lui Victor, pierdute, lăsate, dăruite, curate. 1, 2 și 3. Ok? A venit o imagine ca un om de la țară care mânca ceva ca o frigăruie și o oferi cuiva. Din ce mânca? O parte din sufletul lui, da? Da, împărțeală. Așa, toate părțile au venit cu experiențele, conștientizările. Acum, Victor, după algoritmul care deja de purificare care l-a trecut, efectuează purificarea acestor părți de suflet a lui la 3, 1, 2 și 3. Ok, de rezultă afară să de creează. Ok, Așa, acum la 3, toate aceste părți devin una cu partea principală a sufletului. 1, 2 și 3. Totul este un întreg, totul este. Acum
În această sursă primordială vom sincroniza codurile personale, matricea personală cu matricea originală din sursă primordială, la 3, 1, 2 și 3. Chemăm codurile personale ale corpului fizic pentru sincronizare cu codurile originale din sursa primordială. 1, 2 și 3. Le sincronizăm. 1, 2 și 3. Așa. Ok. Totul devine integru. Așa. Acum mergem împreună în acel spațiu și timp când Victor pentru prima dată vine în spațiul Pământului pentru a se încarna. 1, 2 și 3. Ok, în perioada preistorică. Așa. Ok. Îi transmite acelui sine străvechi toată informația pe care o deține el, toate conștientizările. La fel o face și el, cel ține către Victor, paralel, le sincronizează pe toate. 1, 2 și 3. Ok, Elia le citește. Mhm. Le accesează, îmbunătățește linia, își face un plan de acțiune. Victor îl informează Da? cum se efectuează încarnările, experimentele pe Terra. Dacă, o venit un lucru amuzant, că acum e mai străvechi decât că unde ne-am dus și te Mhm, referi ca fi străvechi. Acum e mai mhm, bătrân decât acolo. E mhm. practic ca și cum îl învață pe el tânăr. Așa. Acum la 3 ne întoarcem în sursa primordială. 1, 2 și 3. Acum la 3 va conștientiza Victor că este, sau conștientizat că este parte componentă din sursă, este emanația sursei, nu este creat de nimeni. Parțial mai trebuie să înțeleagă și mintea. Vine, spune. Mhm. El emană asta în jurul lui, că este, că pune în minte. Mhm. Este liber, este suveran, doar el singur decide cum va experimenta, este deconectat de la toate sistemele de control și manipulare, de la toate gregoarele, experimentează lumea 3D doar pe propriile lui scenarii, își creează singur realitatea, în acord cu legea supremă a liberului arbitru, alături de cei care își doresc alături de el să ascensiunea spre lumină. Așa. Acum
formează o sferă nouă de experiențe la 3, 1, 2 și 3, sfera cea veche o păstrează doar ca informație, așa, Te referi la ce anume? experiențele de pe linia temporală veche, le păstrează doar ca informație. Adică să tai linia, să o ardă. Da, formează o linie nouă de Mhm. temporală, Nu, schimbat becul. mhm, minunat. De fiecare dată își amintește cine este el, care sunt a lui drepturi. Nimic nu-l mai poate bloca la aceste informații. Care este starea lui Victor? Destul de fericită. Mhm. Bine, acum o vede în fața lui pe Caterina. Tot timpul a fost aici cu mine, Mhm. zice. Îi atrage atenția. Vrea ceva să-i transmite Ecaterinei. Înțelegere și compasiune Mhm. și o viață separată. Din ce cauză? Zice că nu se poate înțelege cu ea. Își dorește un portal experimental pentru a găsi soluțiile de a se înțelege. Da, și să meargă și în concediu în Bahamas. Minunat. Veți vorbi doar engleza acolo, Da, americanește. americanește. Bine. La 3 deschid un portal experimental special pentru Victor și Caterina. 1, 2 și 3. Este programat așa după doleanțele lui. 1, 2 și 3. Îl activizez. 1, 2 și 3. Voi număra de la 1 la 5, tipul în care se va extrage toate experiențele pentru ambii. 1, 2, 3, 4, 5. Pot ieși din portal. 1, 2 și 3. Doresc să-și activizeze aceste experiențe pe liniile lor temporare. Ok, stai la că să văd Mhm. și concluzia tras. Um, nu experimenta neapărat în mod plăcut. Deci nu a fost bună ideea Bahamas. Poate schimba altă direcție. Da, o lume necontrolată. Da. O, și mai întâi să, gen, când în următorul portal să se curățe de ceea ce a fost încărcat. Absolut. Absolut. Se cruză de tot. Pot găsi toate locurile care sunt ideale pentru a putea împreună conviețui în iubire, în înțelegere, în pace, în prosperare, alături de cei dragi. Deschid un portal experimental special pentru ei, 1, 2 și 3. Pot intra în portal, 1, 2, 3. Este programat conform celor menționate. Acum
Activiza acest portal, 1, 2 și 3. Voi număra de la 1 la 5, timp în care se vor extrage toate experiențele. 1, 2, 3, 4, 5. Pot să iasă din portal, 1, 2 și 3, care este Ok, părerea ieși din mână. O ieși din mână. Să înțeleg bine. minunat. Își pot activiza aceste experiențe și sincroniza plinele lor temporare, 1, 2 și 3. Acum chem în fața lui pe cei dragi, copiii, nepoții, 1, 2 și 3. Poate, poate forma pentru fiecare câte o sferă energetică din vibrația sursei primordiale, 1, 2 și 3. O informează pe fiecare ce se coate de cuviință și în mâna fiecăruia câte o sferă, 1, 2 și 3. Ok, Așa. zice că îmi pare rău că am întârziat. Sunt aici prezent cu voi. Mhm. Vrea ceva să le mai spună? Au, să-și petreacă și timpul gândindu-se de bine la el. Cu înțelepciune, cu iubire, compasiune. Să nu-l vadă atât de mult ca pe cineva exploatat, sclav. Frecvențe frumoase. Mhm. Cumva să-l împuternicească cu frecvențe frumoase. Mai este necesar să-și efectueze intervenție chirurgicală la picioare și spate. Zice că nu, pe parcurs o să vadă cum se simte. Și acționează ca atare. Ok. Dar zice ceva de dorința de, pe compasiune. Să meargă cu soția și înțelegere. Vrea să se înregistreze din nou cu ea. Zice, nu, nu e cazul, nu ne grăbim. Se poate de a trăi mult mai bine chiar fără înregistrare, fiindcă profită doar aceleași structuri ale matricei. O zice, plus că am trăit atâta timp, Dar, încât mi-e groază de ele acum. dar care sunt planurile lui? Se întoarce în Moldova? Nu cred că o să fie posibil. Cât este conflictul? Nu are atașamente. Mhm. Sau pleacă în Irlanda? Nu încă. Nu cred de cazul că e încă. Mhm. Bine, decizia este pe parcurs de a fi luată, da? Sunt implementate, cumva totul se metabolizează. Mhm. Toate informațiile de la el s-au dus spre ceilalți. Și se fac acum relațiile, se fac înțelegerile. Mhm. Care este perioada de metabolizare la el? Între 3 și 7 luni. Între 3 și 7 luni. Bine. Și acum o întrebare. Dacă Ecaterina și fiica ei trebuie să-și facă certificate de la locul de naștere a Ecaterinei pentru a le prezenta structurilor din, Din? din Irlanda.
Mai repet o dată întrebarea, te rog. Ecaterina și fiica ei mai mare trebuie să-și facă certificate, să-și ridice certificate de la locul de naștere a ei pentru a le prezenta în Irlanda. Este benefic sau nebenefic pentru ele? Pentru pensionare, 84 benefic. 84 benefic. Celelalte sunt procente de înțelegere a pașilor. Cum se aplică asupra gândirii minții structură. A structurilor de stat din Irlanda sau a lor personale? Și s-ar contopi cu țara, s-ar contopi cu unele structuri de acolo. Dar este Unele bine. programe, descarcă programele, Mm, practic. mhm. Cum poate? 80 și benefic. E benefic. Mhm. Bine.